Bună ziua toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. Vom face episodul 2 de Minecraft. Am 49 de bucăți de pământ, de dirt, și voi construi un al doilea etaj pentru a mă putea urca, pentru a putea sta în el. Aici a făcut, vom merge pe aici și începem să punem. Și aici avem pus greșit. Să punem pământ, adică dirt, și să avem pus. Aici și mai punem încă un nivel. Bine, după ce fac episodul ăsta voi încerca să postez niște fotbal de pe FUT15, mai multe chestii, de exemplu voi posta și Gangstar Vegas dacă voi încereți. Și cam atât. Și San Andreas sau FIFA dacă vreți. Și mi-am făcut un al doilea etaj, dar pentru a urca în acest al doilea etaj ne trebuie să spargem aici două bucăți de pământ. Și aici nu prea avem să urcăm. Ne trebuie o scară. Hai să facem rost de scară. Așa. Și spargem aceste bucăți de lemn. Cred că ne trebuie o să spargem de 5. Chiar mai mult. Mai mult, zic eu. Ok, am spart 5 bucăți, să le facem pământ tot. Și acum mergem în crafting table-ul nostru să ne craftăm bețe pentru a avea să facem așa, avem aici sticuri. Putem să facem 6 avem 6 ori, adică 18. Nu mai trebuie. Nici asta. Și acum începem să punem scările. Iar aici vom pune o bucată, două. Așa. Iar aici urcăm și ne punem lebere pentru etajul al doilea. Etajul este cam mic. Vom face să mai punem un strat. Mai că fac că nu mai avem pământ, dar vedem noi. Unde facem rost. Avem 3 lemne. Avem ceva? Încă o bucată de lemne. Și ne-am făcut partea de sus. Și cam avem vreo 2 etaje. Aici nu cred că mai avem nevoie de chestia asta. Și
putem să pot să pun chestul și fornalul și crafting table-ul. Spargem și asta. Vom pune un cub, dar nu avem cuburi. Vom pune cubul ăsta. Și o să mai spargem, zic eu. Să mai spargem copaci. Pentru a avea bucăți să și ne facem al doilea etaj. Să acoperim. Că ne plouă în cap. Dacă nu avem. Și luăm mai multe bucăți să avem pentru celelalte dăți. Are destul. Hai să bem tot. Așa. Și din asta ne facem 5 cuburi. Trebuie să punem și merger și așa. Și avem aici să punem un cub. Aici pământ. Fapt. Și aici punem o scară. Și ne mai trebuie să facem parte de sus. Aici să se pun și crafting table sau să se facă un crafting table și un chest. Și am aici făcut. Și acum mă culcăm. S-a făcut dimineață. Hai să mai facem ceva, o îmbunătățire. Să mai pun totuși încă un etaj. Da, destul de mult slab. Și hai să punem. Cred că ne ajung 20. Ops. Și punem și aici. Pe jos. Și cam atât pentru... Stați. Cam atât pentru azi. Ne revedem la următorul episod, care probabil îl voi posta mâine. Sau chiar azi. Pe data viitoare.